Domnule rector, excelență, stimați oaspeți, este o tradiție ca în cadrul Universității de Stat Bogdan Pecei Hagioc din Cahul, cel puțin o dată pe lună, cel puțin o dată la 2-3 săptămâni, să organizăm o lansare de carte. Astăzi, grație Asociației pentru combaterea izolării ECO, prin persoana domnului Vitalie Ponomariov, a reușit să aducem aici la Cahul doi mari autori, doi autori care au lucrat în arhivele CNSAS-ului și dumnealor ne va prezenta despre, deci în cartea pe care astăzi o avem cu lansare la Cahul, Documentele Reeducării, volumul 3, iar autorii sunt Mircea Stănescu și Vlad Mitric Ciupe, pe care am în stânga mea. Evident că despre documentele reeducării s-a vorbit și anterior aici la Universitatea de Stat Bogdan Pecei Hagioc din Cahul, prin prisma celor primelor două volume, care au fost organizate în anii anteriori, 2018, dacă nu mă înșel, a fost ultima lansare. Suntem în 2024, iată, la un interval de 6 ani de zile, avem o nouă lansare, fapt pentru care mulțumim autorilor în cauză. Doresc să ofer în continuare cuvântul domnului rector, Sergiu Cornea, care va prezenta un mesaj de salut din partea Universității de Stat Bogdan Pecei Hagioc din Cahul. Domnule rector, mulțumim cuvântul. Stimate doamne, domnilor, mă bucur să vă revăd pe mulți dintre dumneavoastră. Cred că o să vorbim un pic despre regimul totalitar și despre modul în care regimul totalitar percepea să construiască omul de tip nou. Văd în sală persoane care au apucat un pic de regim sovietic și în mare parte cunosc cam cum funcționa acel regim. Noi am prins regimul sovietic în faza de răcire. Așa, faza aia fierbinte regimului sovietic o cunoaștem din documentele de arhivă și din amintirile părinților noștri. Poate că unii dintre dumneavoastră ați mai prins perioada, de pildă, foametii sau ceea ce a urmat ulterior. Unul din scopurile regimului totalitar era de a construi o societate nouă, o societate diferită de ceea ce a fost până atunci și evident că în societatea aia nouă trebuia să fie și oameni noi, că nu puteai să fii cu oameni vechi într-o societate nouă. Și atunci, începând cu Lenin, cred că a fost cel mai mare terorist, așa, care a dat imbold, așa, sistemul de teroare asupra umanității, cu ideile de export, de revoluție, așa, și în toată teoria asta macabră, evident că trebuia de mutilat, de schilodit și ceea ce însemna esența omului în sine. Și atunci, cum se schimbi omul? Trebuie să-l educi, dar pe unii să-i reeduci. Cel mai bun loc de reeducare, evident, că în închisoarea, unde omul e lipsit de, cum să vă zic eu, de elementare condiții de trai, de elementare condiții de a te simți om. Și dacă studiem diferite lucrări, începând cu Solzhenitsyn sau o pleiadă întreagă de autori, ne putem imagina cât de feroce a fost acel mecanism de mutilare a esenței umane. Și doar asta explică de ce sistemul, care nu mai este de decenii, își produce efectele până în ziua de azi. Aici cred că mă opresc. Vreau să doresc
celor care stau în arhive, care caută și care ne permit nouă să, materializând rezultatele investigațiilor dumneavoastră din arhive, ne permiteți nouă să ne facem o închipuire a ceea ce a fost în perioada respectivă. Felicitări autorilor, editorilor, celor care au contribuit la apariția acestei lucrări. Este o ediție în continuare. Intuiesc că o să avem și următorul volum și vă așteptăm și pentru următorul volum să-l prezentați aici. Sper că publicului prezent va fi interesant modul în care dumneavoastră percepeți ceea ce faceți, cum lucrați, cum vă simțiți după ce răsfoiți acele arhive. Din impresia mea personală am răsfoit odată niște materiale publicate, deci nu inedite, publicate, referitor la foame. Deci, mă interesa fenomenul canibalismului, dar am renunțat, fiindcă n-am rezistat emoțional la presiunea respectivă și vă înțeleg ce simțiți când răsfoiți dosarele respective și când chinurile suportate de oameni cumva le interiorizați, le simțiți într-un fel. Felicitări și vreau să vă doresc continuați. Publicul, mai ales cei mai tineri, nu prea cunosc, dar când răsfoiesc un volum care conține documente, cred că mulți înțeleg sensurile a ceea ce a fost. Atât. Domnul rector, mulțumim frumos. Ofer cuvântul în continuare excelenței sale, consul general al României la Cahul, domnul Gabriel Nicola. Domnule rector, domnule prorector, domnule director, președinte, stimați editori, bine ați revenit la Cahul în primul rând. Sunt onorat ca în numele Consulatului General al României să fiu partener la acest eveniment și mulțumim foarte mult Fundației ECO care ne-a propus acest parteneriat. Totdeauna am încercat să fiu prezent la toate lansările de carte care au avut loc aici la Universitatea HDU, Universitatea de Stat HDU din Cahul, care are o activitate prodigioasă în acest domeniu. Exact cum spunea domnul prorector, nu trece lună să nu existe o lansare de carte. Multe dintre ele foarte interesante și foarte multe dintre ele care se referă la trecutul nostru, mai mult sau mai puțin îndepărtat, dar din ce în ce mai multe care analizează fenomenele petrecute în perioada comunistă, pe care, deși atât de apropiați din punct de vedere geografic, într-un anumit fel le-am resimțit asemănător, dar și diferit. Comunismul n-a fost la fel în Uniunea Sovietică, cum a fost în România. Noi ne-am plâns că am avut unul dintre cele mai rele comunisme, n-am știut cum era dincolo. De Prut, ca să zic așa. Cred că demersul dumneavoastră este și continuare, un demers continuu, este extrem de util atât tinerei generații care nu mai are de unde să se capete aceste informații. Eu fiind deja ușor apropiindu-mă de pensie, mi-aduc aminte de câteva discuții când eram mai mititer și bunicul meu era în viață, povestindu-mi câteva elemente, printre care și faza cu cooperativizarea, fiind, după cum știți, Dobrogea a fost între primele regiuni, dacă nu chiar prima regiune din România declarată ca fiind colectivizată și presiunea a fost extrem de mare asupra locuitorilor din regiunea respectivă și povestea căror presiuni erau supuși locuitorii pentru a se duce și a semna că cedează proprietățile agricole, animalele și terenurile către CAP-uri. Acela era doar un aspect al terorii comuniste din România, dar mi-a rămas întipărit în minte, deși
cred că la vârsta când purteam aceste discuții, cred că aveam undeva 10-11 ani. Vă felicit pentru demersul dumneavoastră, vă urez succes și sunt aici dacă vă pot ajuta cu ceva în demersul dumneavoastră viitoare. Mulțumim frumos! Cel care a, de fapt, a organizat această activitate este fostul nostru coleg, domnul Vitalie Ponomariov, reprezentantul Asociației pentru combaterea izolării ECO, fapt pentru care oferim cuvântul care să vină să ne facă o scurtă prezentare atât autorilor cât și propriu zis a acestui volum. Eu vă mulțumesc. Eu credeam că nu sunt fostul coleg, de fapt mă simt foarte al universității, parte a comunității academice. Și chiar mă mândresc când regăsesc în numele meu în topul citațiilor și sunt afiliat universității în continuare. Citărilor. În primii 10, o să observați, 2022, 2023, sunt bucuros de aceasta. Dar, să revenim la subiectul nostru. Mulțumesc, domnule consul general. Am deja o ambiție mare să fac asociație cu o să ajungă fundație, pentru că acest lucru este important pentru noi, încurajarea, susținerea. Țin minte, în 2014, am lansat un proiect finanțat din resurse proprii ale noastre, ale colegilor în Asociație ECO, care și astăzi este funcțional. Este vorba despre Clubul Transfrontalier de Discuții Academice, Generația Europeană. Și în contextul acestui proiect am invitat și pe Mircea Stănescu în 2018, mulțumesc încă o dată, care a fost aici pentru mai multe activități, pentru lansarea volumului 2 al documentului reeducării, dar și pentru activități foarte interesante cu studenții noștri de la istorie și cu elevii de la liceul Creangă. Despre fenomenul Pitești, despre ce s-a întâmplat în România anilor 50 din secolul trecut, ororile regimului comunist în România. Încă o dată mulțumiri, Mircea. Pentru noi a fost o mare onoare să fie aici la Cahul și, bineînțeles, și astăzi este o mare onoare să revii la Cahul. Am urmărit cu mare atenție apariția volumului 3 a documentelor reeducării, care a fost lansat anul trecut la București, inclusiv la Casa de Cultură Friedrich Schiller, dar și în alte centre academice și culturale importante de la București. Și atunci l-am contactat pe domnul Mircea Stănescu și am spus că, uite, ar fi foarte bine să revii la Cahul. A acceptat. Am reluat discuția în decembrie. Vă mulțumesc mult, domnule Stănescu. Mulțumesc mult și domnului Vlad Dmitri Ciupe, coeditor la acest volum de documente interesante. Ceea ce faceți este foarte important pentru noi, românii din Basarabia, ca este foarte important să fim reintegrați în circuitul academic, intelectual din țară. Și discuțiile care se fac la București este foarte important să se facă și la Cahul, pentru că astfel facem conexiuni între oameni diferiți din aceeași comunitate academică mare românească. Mulțumesc partenerilor care au acceptat să fie alături de noi în acest demers, în organizarea acestui eveniment, Universității de Stat BPH2 din Cahul, domnul Sergiu Cornea și domnul Ghelecki. Mulțumesc Consulatul General al României pentru susținere și pentru sprijin constant pentru activitățile noastre. Ne încurajează foarte mult aceasta. Mulțumesc, domnule Consul General. Mulțumiri Muzeului Ținutului Cahul pentru parteneriat în activitățile pe care le organizăm. Aceasta înseamnă mult pentru noi, sper eu și pentru Muzeul din Cahul. Și de asemenea mulțumiri Direcției Generale Învățământ Cahul, domnul Valeriu Baban, pentru parteneriat, pentru participare, dar și pentru mobilizarea profesorilor de istorie tinerilor să vină la acest eveniment. Vreau încă ceva să menționez. Atunci, datorită lui Mircea Stănescu, noi am reușit să oferim posibilitatea elevilor din liceele și colegiile, școlile profesionale din Cahul, să aibă acces la documentele reeducării, volumele 1 și volumul și 2. Și în fiecare instituție preuniversitară din raionul Cahul a ajuns aceste volume.
Mulțumesc încă o dată pentru aceasta. Sper eu că tinerii de acolo au reușit să le citească. Cei care se interesează de istorie. Mulțumesc că ați acurs invitația noastră și doresc succes acestui eveniment. Domnul, mulțumim frumos pentru intervenție. Avem în fața noastră un public foarte larg, select. Doresc să completez pe domnul Ponomariov aici. Este prezent și directorul Teatrului Bogdan Picei Hageu din Cahul, domnul Gheorghe Mândru, de dată imediat, desfaci. Sunt prezenți și reprezentanții sau foști colaboratori ai Bibliotecii Municipale, deci de la Palatul Culturii Nicolae Bădgros, a Bibliotecii Municipale Cahul. Sunt prezenți foști cadre didactice, prin prezența domnului Curjos, pe care o văd aici, la fel domnul Lăsencu, un împătimit al scrisului și, de ce nu, foarte mulți colaboratori ai diferitelor instituții și foarte mulți iubitori de lectură. Până a oferi cuvântul celor doi autori, vreau să prezint și pe domnul coleg de la Universitatea Dunărea de Jos, domnul George Nache, care de fapt va modela în continuare această activitate, ceva referitor despre documentele educării, volumul 3. De fapt, în fața dumneavoastră astăzi sunt prezentate, dacă nu mă înșel eu, 9 biografii, 9 vieți omenești, care au trecut prin acel, să-i spunem noi, calvar al stalinismului, chiar și în partea dreaptă a râului Prut, iată numai noi cei din stânga râului Prut, dar cei din partea râului Prut. Aici sunt menționate 9 familii. Grigore Cotlapciuc, este vorba despre faptul pe care l-am studiat și anterior, pot să zic, Lazar Saghir, Vladimir Mazuru și alții. A trecut prin lagările comuniste, a trecut prin acea politică de reeducare, de crearea omului nou, de spălare pe creier, așa cum era menționat în ghilimele, sub alte auspicii. Într-adevăr, cei ce au făcut dumnealor, de fapt, au redat cei ce nu ar trebui să se mai repete în istorie. Este foarte binevenit că dumnealor nu s-au oprit doar la cele 2 volume, ci din contra au continuat munca titanică, așa cum a menționat anterior și domnul rector. Lucrul în arhivă este un lucru foarte voluminos, este un lucru care trebuie să aduci și apoi după aia să le expui așa cum ar trebui, în baza unui material factologic bine determinat. De aceea, acest volum este de fapt pentru noi, pentru toată lumea, ca cele 9 persoane menționate sau descrise în aceste volume sunt viețile unor oameni care au trăit prin caval regimul totalitar. De aceea, ca să nu mai continui cu discuțiile, ofer cuvântul colegului meu, domnul George Nache, care ne face o prezentare a celor 2 autori, Mircea Stănescu și domnul Vlad Mitric Ciubei. Fapt pentru care vă spunem, încă o dată, bine ați venit la Cahul. Domnul coleg, ofer cuvântul. Domnul consul general, domnul rector, mărată asistență, mă aflu alături de 2 vechi prieteni, colegi, față de care am o mare admirație, Mircea Stănescu și Vlad, care își dedică mare parte din timpul lor cercetării acestei probleme extrem de complexe, care reprezintă fenomenul reeducărilor comuniste în România, dar nu numai. Asupra acestui fenomen, cu siguranță, se vor referi cei 2, deoarece sunt specialiști de primă mână pe care are România în acest moment pe subiect. Doar așa să fac o foarte mică introducere pentru a se înțelege mai bine contextul în care a apărut acest volum. Mircea este preocupat de subiect de o viață, a avut o teză de doctorat în care a descălcit pentru prima dată, să spunem, premisele filozofice, sociologice ale acestui fenomen, pentru ca după aceea să se afunde în arhivă și să-i vadă dimensiunile sale concrete, să identifice victime, să identifice călăi, să identifice persoane care au gândit acest fenomen și așa mai departe. Și pe baza acestei cercetări care continuă neabătut de 30 de ani, iată, au rezultat foarte multe volume,
și o parte din această producție reprezentată de această serie numită Documentele Reeducării. Primele două volume s-au referit în mod specific la procesele care au avut loc, deoarece este vorba, pe scurt, pentru cei care nu înțeleg, de un proces de reeducare a unor tineri în închisoarea de la Pitești, inițiat și condus de autoritățile comuniste din România, care la un moment dat a fost dezvăluit, a fost cunoscut, și atunci el a trebuit închis și a trebuit să se găsească țapii spășitori. Și s-au făcut niște procese spectacol, în care este imposibil de aflat adevărul, ce a fost cu adevărat. Unii oameni au fost uciși, alții, mă rog, au fost refolosiți pentru alte scopuri, da? Iar Mircea a analizat în acele prime volume toate aceste procese și nu mai știe cine a trecut și a citit asemenea documente penale, știe ce greu să face asemenea lucruri. Pentru ca deja la volumul al treilea să avem un salt în reconstituirea biografiilor unora dintre cei care au fost participanții și cei implicați în tot acest proces de reeducare și implicați în procese. Și avem aici, dintre aceste biografii cu care s-au început, cele 9 biografii cu care s-au început, nu avem victime, dar avem și călări, sau asta este marea întrebare pe care autorii aduc, unde ce se termină victima, unde începe călărul și care este limita dintre ei. Este o investigație de aceasta de mare finețe și cât am venit pe drum cu mașina de la Galați pe Cahul împreună cu Vlad, mi-a povestit ce aventură este să găsești informații ascunse pe cotloane, să iei legătura cu nepoți, strănepoți, cu persoane care astăzi au 98 de ani pentru a găsi o scrisoare, o hârtie, pentru a reconstitui aceste biografii tainice ale acestor oameni, care de fiecare dată, practic toată viața lor, au trăit, de fapt, mai multe existențe. Și o să vă las pe ei, și cred că asta este una dintre ideile bune, să se refere la una sau două cazuri de genul acesta, ca un exemplu elocvent cât de complicată și ciudată este viața cu noi. Și, de fapt, ajunge să ne uităm în oglindă noi, să ne uităm la celea și să întrebăm cine suntem cu adevărat. Eu nu zic mai mult de atât, ci invit pe fiecare, în ordinea cum doresc și cum vor să intervină, să vă povestească un pic, nu știu, cum doriți dumneavoastră, și aici se poate discuta dacă aveți cunoștințe, cei care sunt în sală, că oamenii invitații se schimbă, nu câteva idei despre această reeducare de la Pitești și apoi câteva exemple din aceste biografii care le-a studiat aici, pentru că, într-adevăr, ele sunt elocvente pentru ce înseamnă a fi omul sub presiunea istoriei, sub destin, iar locuitorii Moldovei știu cel mai bine cum e să trăiască într-o continuă presiune și într-o continuă incertitudine. Stimați domnul, Încep eu. Bună ziua, vă mulțumesc. Domnul director, excelență, stimați invitați, e o onoare pentru mine să fiu astăzi aici, pentru a doua oară doar în viața mea în Republica Moldova. Tot, din păcate, foarte pe scurt, am mai fost o singură dată acum mulți ani la Chișinău, dar sper să revin mai des, pentru că din această perspectivă a istoriei și mai ales a lucrurilor mai puțin plăcute care s-au petrecut în trecut, e o legătură între cele întâmplate aici și familia mea, în sensul că eu mă trag din nordul Bucovinei, de pe lângă Cernăuți, și 99% din membrii familiei de atunci au plecat, în 40 nu s-au mai întors. Bunicii mei au avut șansa să fugă când sovieticii erau la capul satului, că înainte de Fântână. Administrația nu a anunțat nimic și au avut șansa să treacă într-o noapte. Dar restul, și numai bunicul avea 9 frați și surori, toți cu 3, 4, 5 copii. Bunicul meu, așa a fost în familia noastră, era născut în 1901. Deci avea 39 de ani, iată o legătură.
Și aș porni, noi suntem destul de deschiși, nu ne pregătim discursuri, chiar mizăm foarte mult pe o dezbatere și pe întrebări și pe curiozități din partea dumneavoastră, în partea a doua. Aș porni câteva lucruri cam în felul următor, fiind un pic influențat, recunosc, și poate e binevenită chestiunea, de faptul că pe drum, nu în bucata Galați-Cahul, ci București-Galați, pe care am făcut-o tot în dimineața asta, am ascultat doar, nu puteam să iau ochii de la drum, înregistrarea lansării volumului 2 de acum 6 ani și printre altele, fără să pot să identific persoana pentru că recunoșteam doar vocile colegilor, am văzut la un moment dat că se amintea pe de o parte faptul că, dintr-un punct de vedere, amintit un pic și aici mai devreme, deși tot un regim comunist au fost, niște lucruri au fost diferite categoric și, într-adevăr, și în România poate se știu prea puține despre cele întâmplate aici, și viceversa. Și atunci aș începe în felul următor. Dacă discutăm de represiune și, sigur, de momentul cel mai fierbinte amintit aici, deci de anii 40-50, în cazul Basarabiei, discutăm de deportări, nu? În primul rând, de înfometare, de colectivizare și de alte forme. În cazul României, principala formă de reprimare, de eliminare a lumii vechi din societate sau chiar din viață și de transformare brutală a societății românești în acei primi ani ai regimului comunist a fost detenția politică, care a însemnat un întreg univers concentrațional. Din multe puncte de vedere putem face paralele cu ceea ce a însemnat Gulagul în Uniunea Sovietică, parcă în cazul României nu s-a rezumat numai la un regim foarte aspru, foarte brutal, de muncă silnică în niște condiții foarte grele, ci a presupus foarte multe particularități. Și am remarcat în acea discuție de acum 8 ani, la un moment dat, cred că tu, Mircea, regretai că nu există proiectată, nici nu se putea, o harta Gulagului românesc, pentru că ai fi vrut să spui câteva lucruri și le-aș spune eu acum. Cred că poate fi o chestiune de interes, apropo de acest univers concentrațional, pentru că, în definitiv, și aici veți găsi niște biografii ale unor oameni care au fost închiși, dar nu știți nimic despre acel context, despre acele locuri și nici documentele securității nu prezintă detalii despre aceste locuri. Noi le știm din alt gen de documente, din cercetări pe teren atât cât se mai pot face și, evident, din amintirile celor care au trecut pe acolo. Și atunci, foarte pe scurt, ce a însemnat acest univers concentrațional românesc, cu o aplicare particulară asupra topografiei și arhitecturii locului, în strânsă legătură cu istoricul și regimul. În primul rând, de menționat că regimul comunist nu a construit un sistem concentrațional, ci a preluat și extins, modificat, nu preluat ca atare de la regimurile anterioare, pentru că detenția politică, din păcate, în România nu a început dată cu instaurarea comunismului. Este o chestiune mai veche, sigur, putem vorbi și din perioada medievală, dar nu are rost să mergem până acolo, măcar dacă discutăm de începutul secolului 20, ar câte două categorii de deținuți politici, aflați la extremele acestei lupte politice, cei de extremă dreaptă și de extremă stângă, care încă de prin anii 20-30 înfundau pușcările românești, nu în totalitate, sau nu toți, vinovați neapărat de ceva. Mai ales dacă ne gândim la perioada războiului, nu? Cu stare de război, unde oricine bănuit de cea mai mică chestiune la drumul închisorilor. Ei bine, acest sistem l-au preluat comuniștii și Gulagul ăsta românesc, dacă facem paralel asta, din punctul meu de vedere, e foarte interesant, pentru că locul și-a pus amprenta asupra regimului de detenție pe care l-au trăit cei care au trecut pe acolo. Pentru că, repet, nu s-au construit închisori. Și atunci unde au fost închiși ei? Avem de-a face cu clădiri cu această destinație de secol XIX și în Ardeal, evident construite în timpul administrației austro-ungare, și în vechiul regat. Clădiri vechi, repet, cu această destinație. Câteva, vedeți, Aiudul, Gherla, Sighetul, Craiova, în vechiul regat, Râmnicu Sărat, Galați, Suceava și așa mai departe.
zici, aveau această destinație. Dar foarte multe au fost adaptate. Erau foste mănăstiri care au fost transformate în centre de detenție. Erau cetăți medievale, vedeți Făgărașul, era Jilava, un fort militar de sfârșit de secol XIX. Sigur că acestor centre de detenție, după aia le s-au adăugat încet multe alte dimensiuni și direcții, apropo de munca forțată. Și amintim, nu Canalul, coloniile lui de muncă, poate chestiunea cea mai reprezentativă și în directă legătură cu ideea de reeducare prin muncă, dacă facem un paralel cu Gulagul sovietic, minele de plumb din nord, coloniile de muncă din Bălțile Brăilei, barajul de la Bicaz, coloniile de muncă de la Onești, Borzești și așa mai departe. Toate aceste centre, în această perioadă de referință 47-48 până în 64, când au fost eliberați imensa majoritatea deținților politici, fiecare a avut câte o particularitate și și-a pus amprenta asupra regimului. Prin Jilava, care era închisoare de tranzit, au trecut majoritatea, de exemplu, în permanență suprapopulată, spații subterane, deci alături de regimul dur impus de comunism, se adăuga, nu, și se suplimentau suferințele oamenilor prin lipsa aerisirii și iluminării naturale, a temperaturii foarte scăzute, a locului în sine. Sighetul a fost o închisoare dedicată demnitarilor. Târgșor era închisoarea elevilor, Mislea era pentru femei și așa mai departe. Se pot identifica foarte multe caracteristici, cu toate concurând la acest regim. Ei bine, Piteștiul, închisoare ceva mai nouă, poate chiar considerată atunci de cei care au intrat prima oară în 48 sau 49 în porțile ei drept ultramodernă, pentru că avea și încălzire centrală, care sigur că nu se folosea, dar exista, a fost construită în finalul anilor 30 și a fost populată din primăvara lui 49 exclusiv cu studenți. Pentru a face o trecere către ceea ce numim astăzi nou reeducare și ne ocupăm de istoria ei, știm foarte bine, înțelegem, nu are rost să reluăm de ce regimul comunist, prin teroare, frică și represiune, trebuia să se impună și să se instaureze și să, evident, să elimine orice formă de opoziție, vorbim de prima perioadă a lui. Bine, în cazul Piteștiului și a studenților, subliniem această particularitate. Dacă cei vechi erau ușor eliminați, cumințiți, unde era cazul, iar generațiile noi urmau să fie crescute, educate de către regim, Pitești a însemnat, în primul rând, ruperea acestei legături între lumea veche și lumea nouă, încercând să distrugă pătura cea mai activă, nu, la momentul ăla și de potențial pericol pentru regim, anume a tinerilor studenți, care sigur că erau de un anumit nivel, sigur că erau crescuți într-un alt spirit poate decât astăzi, apropo de patriotism, apropo de credință, sigur că erau niște tineri cu anumită experiență de viață, măcar dacă ne gândim la perioada războiului, unii cuzeseră pe front, unii în refugii și așa mai departe. Și majoritatea erau înregimentați în diverse structuri de rezistență anticomunistă. Și asupra lor, în această închisoare de la Pitești, mai apoi chestiunea extinzându-se sau încercându-se extinderea ei și în alte centre de detenție, până în 1952, s-a declanșat această operațiune de reeducare. Nu este o chestiune care s-a întâmplat numai la noi, nu este unică în lume sau în istoria umanității, dar în orice caz a îmbrăcat niște forme absolut îngrozitoare. Este un subiect foarte amplu, este o temă care poate fi abordată din foarte multe perspective și domenii chiar. Noi ne ocupăm, să spunem, de istorie, dar poate fi abordată și teoric, psihologic și poate chiar și psihiatric, antropologic și social, cu siguranță teologic, pentru că foarte mulți
din cei trecuți pe acolo, în mod particular cei care erau, de exemplu, studenți la teologie sau trăiau într-un spirit creștin, au fost imediat atacați, era o chestiune care li se reproșea în mod particular. Unii, la modul general, în detenția comunistă și în mod particular aici, au reușit să reziste tocmai datorită credinței, atât cât au rezistat. Vedeți, apropo de oameni trecuți prin reeducare sau, într-un grad mai mare sau mai mic, niște cărți extraordinare din această perspectivă a unui Ion Ianolide, spre exemplu, sau Virgil Borbean, lucrări publicate în România după 1990. Mircea, cum spunea și colegul Enache, se ocupă de acest subiect de 30 de ani, ne amenință de foarte mult timp că iese din el și nu reușește, pentru că, într-adevăr, pentru un istoric, o perioadă mai lungă de 10-12 ani pe o temă ridică niște probleme semnificative, dar probabil că mai avea nevoie de un ajutor și s-a mai găsit un alt obsedat să pună umărul un pic la niște lucruri, pentru că, cel puțin din punctul meu de vedere, nu împărtășim în totalitate opiniile pe acest subiect și e foarte bine că e așa. Eu cred că în continuare este și iată că toate volumele astea asta au demonstrat, e încă foarte mult de lucru, chiar și pe acest subiect și foarte multe lucruri stau să fie încă descoperite. E o dovadă în acest sens și acest volum, unde, și cu asta închei și am să las pe Mircea să continue, dar, repet, mizez pe o dezbatere și pe întrebările dumneavoastră, încercând să ieșim din cadrul formal al clasicelor lansări de carte. Dacă în primele două volume, cum s-a amintit, s-a concentrat asupra unor documente care, în primul rând, erau adresate sau de interes specialiștilor, cred că volumul acesta și cele care urmează, chiar dacă tot din documente sunt compuse, trecând la biografii, lucrurile se schimbă și devin mult mai interesante, mai ales că pentru fiecare se pot găsi direcții de interes particulare. Dacă nu e chestiunea detenției, este, să spunem, originea și alte lucruri, elemente biografice ale unor persoane. Vedeți că sunt și câțiva originari din Basarabia în acest volum și nu numai. O să vedeți lucruri legate de activitatea comunistă ilegalistă în România, pentru că închei cu asta. Dacă primele volume, pentru că sigur că documentele nu pot să le luăm noi, contextul lor istoric, în principiu se încadrau în perioada 48, 59, 60. Aici, lucrând cu biografii și ocupându-le de întreaga durată de viața respectivului personaj, deja o să găsiți lucruri foarte interesante, zic eu, și din Interbedic, și din perioada lui Carol al II-lea, și din perioada Antonescu, și mergând până spre 89-90, pentru că sunt niște oameni aici care au supraviețuit, iar relația lor cu securitatea a continuat până la final. Vă mulțumesc și aștept întrebările. Am să spun și eu câteva lucruri, nu prea multe, pentru că îmi doresc ca să avem un dialog cu dumneavoastră, să vedem care sunt interesele noastre, ce doriți să aflați de la noi, pentru că suntem aici. Și toate gândurile noastre, perspectiva, comparație cu situația din Basarabia, pentru că asta se impune, din mai multe considerente, în primul rând pentru că ambele țări, să zic așa, și cea din dreapta și cea din stânga Putului, au trecut printr-o experiență similară, probabil, experiența comunismului, chiar dacă ea s-a manifestat diferit, una fiind țara dumneavoastră, regiunea aceasta sub sovietică, a noastră sub un control care a fost variabil, foarte puternic sovietic în anii 50, ulterior, un comunism național de o factură autonomă, care are o dinamică autonomă, evident în interiorul blocului sovietic.
Aș vrea să spun că, spre deosebire, n-am să fiu foarte mult pentru că îmi doresc acest dialog cu dumneavoastră. Față de primele două volume care radiografiază cumva fenomenul acesta al reeducării, este vorba de reeducare în sistem carceral, în închisoare, care istoric se delimitează între 1949-1952, începutul anului 52, sfârșitul anului 51, de fapt, deci o perioadă strictă, limitată, perioada stalinistă, perioada de maxim angajament stalinist al României de atunci, al lui Budești, o reeducare juvenilă, adică făcută de un regim care vrea niște schimbări rapide, bruște, adică o detașare foarte radicală și imediată de trecutul zis burghez și care, bineînțeles, a soldat cu un eșec. Iar studierea a ceea ce s-a întâmplat, în modul în care au procedat acești responsabili comuniști, este foarte interesantă pentru că ne arată cum fac oamenii, cum se făcea acest lucru, adică cum se întâmpla această schimbare de mentalitate, schimbare de concepții, de moraluri, această spălare pe creier. Acest lucru este foarte interesant și acum pentru că dacă există regimul comunist, dar tentative din asta de spălarea creierului există nu doar în regimurile comuniste, există și în afara lor. Propagandă, influențare, diversiune, asta ne confruntăm și astăzi cu ăsta este scopul asociației conduse de prietenul nostru Vitali. Nedeclarat. Dar cert. Și, deci, față de primele două volume care căutau să investigheze modul în care s-a petrecut acest lucru, acest al treilea volum face o schimbare nu de paradigmă, ci glisează cumva perspectiva, în sensul că ne axăm pe responsabili. Adică pe responsabili și pe victime, adică ce recuți acolo. Dacă primele două volume se axau pe acest segment temporal în care s-a produs această spălare de creier carcerală, acest al treilea volum vine cu biografiile celor implicați, fie de o parte, fie de cealaltă, și nu cu biografiile lor limitate în perioada asta în care s-a desfășurat experimentul, ci într-o perioadă lungă. Adică toată perioada cât au trăit ei, sau în perioada în care au fost angajați ori în represiune, ori au fost victime ale regimului comunist din România, fie că a fost în detenție sau după, pentru că la noi, dar și la dumneavoastră, odată ce ai fost deținut politic, ai rămas supravegheat toată viața. Supravegherea politică nu încetează odată cu detenția, ci continuă după detenție. Sunt oameni cărora li s-au închis dosarele, asta vorbesc documentele de la CNSAS, după perioada comunistă. Deci, dacă la noi a căzut în 89, sunt dosare închise în 1993, 1991, da. Deci, această urmărire a continuat și odată ce ai trecut prin acest calvar al detenției comuniste, în general, nu doar al detenției în sistemul ăsta educativ, rămâi sub atenția regimului cât durează el. Și aici, aceste biografii extinse sunt de studiat. La fel sunt, din punct de vedere istoric, este important de studiat, din punct de vedere al cunoașterii. Pentru că asta este, practic, asta este meseria istoricului. Meseria istoricului nu este să fie propagandistul adevărului, nici să plângă pe umerii victimelor. Rolul istoricului este să înțeleagă și să explice. Aceasta este partea lui tare. Acum că impresionează aceste lucruri, foarte bine. Toți suntem oameni, da? Toți avem concepții politice, toți suntem aderenții unui tip de memorie și nu este, cum să zic, ne e la suflet memoria victimelor, nu memoria torționarilor, dar rolul lui principal, rolul nostru este să explicăm cu cât mai mare acuratețe posibilă ce s-a întâmplat acolo, pentru că această înțelegere cred că este cea de transmis, dincolo de un alt tip de transmitere, care e transmiterea memorială. Adică torționarii își transmit memoria lor, adică sunt memorii paralele. Victimele își transmit sau nu memoria lor, pentru că și aici este un hiatus, este o lipsă de transmitere, dar în tot cazul și în mod cert trebuie transmisă o cunoaștere istorică de la
în interiorul breslei istorice, da? Sau în interiorul breslelor științifice, pentru că nu numai istoria vor fi explicația, sunt și alte discipline, aici politologia, este așa, sau istoria reprezentată de domnii profesori. Și asta este miza. Miza este pur explicativă și rolul nostru este, ca istorici, este de a avansa în această explicație, pentru că este important să vedem nu doar ce s-a întâmplat acolo în perioadele astea, avem documentele acum și trebuie să le exploatăm, sunt accesibile, în mare parte, în totalitate, dar trebuie să vedem și oamenii care au fost implicați. Pe de o parte responsabili, iar pe de altă parte victime. De unde veneau ei? Ce bagaj cultural aveau? Cum au reacționat la această spălare pe creier? La fel, de cealaltă parte a responsabililor, cine au ei? Da? Erau ilegaliști, avusese un angajament față de comunism sau nu? Și aici sunt două cazuri și despre asta am să vorbesc foarte puțin. Sunt doi basarabeni. Unul este Vladimir Mazuru. Acesta este fiul unui cantonier care a murit la un moment dat și al unei femei care, ulterior, după ce a murit soțul său, a fost precupeață la Chișinău, care, fiind un copil cu greutăți din familie, era foarte determinat, vrea să parvină, să facă o carieră, da? Își face o instrucție în asta, să devină un soi de maestru din asta, într-o ocupație din asta de instrumente medicale, deci devine un tehnician, un muncitor de bună factură, ceea ce arată că era inteligent și determinat. Nu rămâne în Chișinău, se mută la București, lucrează în toată perioada interbelică, lucrează în această profesie, în instrumente medicale. Era foarte arivist, era un tip de tânăr care nu avea niciun angajament ideologic, adică nu avea nicio legătură cu mișcarea comunistă, cu filocomunistă și cu spionajul sovietic, pentru că cei care au avut, în general, legătură cu activitatea represivă de după 45 în România, au fost oameni care au fost ori legați de mișcarea comunistă, vorbind de mari responsabili, ori cei care implicați în spionajul sovietic. El n-a fost niciuna nici alta. Ascensiunea lui este postbelică, deci odată ce vin comuniști la putere, evident a avut un fundal aici, pentru că el era de origine, taică-sul era ucrainean și mama probabil că era de origine rusă. Deci el era asimilat țării noastre mari prieteni, Uniunea Sovietică. Și din acest motiv, când l-au găsit acolo, el ia legătura cu structurile partidului 45, fiind arivist, fiind un om care vrea să facă carieră, intră în structurile de partid și avansează foarte repede. Rapid ajunge, în câțiva ani, ajunge șeful cadrelor securității. Securitatea era echivalentul securității sovietice în capitolul sovietic și este un personaj central în această reeducare. Adică influența lui este decisivă, fiind unul dintre ajunții securității, este implicat masiv în această reeducare, în toate acțiunile astea. Deci, unul nu avusese nimic, devine comunist peste noapte, în ciudat ceea ce fie. Noi când privim din afară responsabili comuniști, credem că toți aveam un angajament ăsta pur și ferm față de comuniști, ne dezminți. Ei nu. Motorul acestui tip era pur și simplu arivismul. Da? Aici este și marea lui greșeală, pentru că este citit. În 1952, Partidul Comunist Român este epurat în structurile sale de vârf și se numește, în istoriografia românească și așa, a comunismului român, se numește epurarea grupului Paucă. Adică grupul Paucă din partid a fost eliminat. El era un fidel, pentru că ei au funcționat, comuniștii au funcționat întotdeauna pe grupul ei, când au ajuns la putere, aveau niște raporturi de fidelitate pe care le trăgeau din experiența lor ilegală, din activitatea de fost spion sovietic sau din activitatea de după 45, cum e cazul acestui Mazuru, care a fost atașat acestor persoane care gravitau în grupul Paucă. Atunci este, cumva, el este trecut pe linie moartă datorită fidelității, pentru că grupul Gheorghe Udești este cel care implinează Paucă, atunci este trecut cumva pe o linie, nu pe linie moartă, este trecut pe o linie secundă în securitate, devine șeful unei direcții de transporturi din securitate. Era o direcție importantă și asta, dar era o direcție tehnică care nu avea a face cu acțiunile represive sau acțiunile operative ale securității. Apoi, pentru că fusese atașat grupării Paucă,
cercetarea lui devine circulară, în sensul că omul ăsta este investigat de Comisia de Control, de organele partidului și ale securității, evident, și atunci se descoperă diverse bube. În primul rând, faptul că mințise în biografii, mințise că făcuse parte de din școala lui Roșu aici, organizația pentru elevi din Basarabia, ceea ce nu făcuse niciodată parte, mințise cu privire la, de exemplu, cu privire la originea socială a tatălui său, despre care spusese că era origine muncitorească. Acela era mic burghez, fusese un cantonier care la un moment dat și arendase pământ, ceea ce era un păcat din punct de vedere al purității de clasă. Dar lucrul cel mai grav este că în 1942 acest om făcuse o cerere de angajare în siguranța burgheză, românească. Deci arivismul lui, el se simțea foarte bine acolo, era un muncitor câștigat bine, era un muncitor bine văzut și la un moment dat chiar vrea să se integreze în societatea aia burgheză. Și aici am dat în lucrarea asta mai mult decât atât, el este concentrat în perioada Androșea, undeva pe la aici, la Cetatea Albă, este concentrat, la Zarzabadul, și sunt niște fotografii aici pe care le-am descoperit în arhive, în care omul este surăzător și arată foarte bine, se simțea foarte bine în această societate burgheză, românească, de aia și... Da. Și asta aici este moartea lui din punct de vedere al organului, este trecut, trimis în meserie și este mort din punct de vedere politic. Nu i se întâmplă nimic, nu este arestat, pentru că este foarte fidel și ia foarte multe lucruri și nu vreau să se complice cu el, plus că nu trebuie să se crede de parte. Dar cam aceasta e biografia. Faptul acesta arată mecanismul angajamentelor acestor responsabili. Că erau oameni care aveau bube în cap, erau oameni cu pete, din punct de vedere al dosarului, da? Și nu din fanatism făceau. Lucrurile astea nu le făceau din fanatism. Le făceau din interes, din parvenire. Și că până la urmă, dincolo de filiația asta sau de afinitate ideologică, ceea ce conta erau raporturile de forță, de putere și de fidelitate în interiorul acestui aparat central. La fel este și cazul lui Nikolski. Alexandru Nikolski, pe numele real Boris Grinberg. Acesta este un fost aderent comunist, el a făcut parte din școala Roșu, într-adevăr, mai mult decât atât, în anii 30, într-o perioadă în care au fost arestări masive în Basarabia de rețele comuniste, el a fost șeful TCDR-ului, adică Uniunea de Tineret, da, comunistă, da, din Basarabia. El a fost șeful TCDR-ului. Este luat în armată, el ca pregătire era bijutier, era un tip foarte meticulos. Era bijutier, lucrează ca bijutier. A încercat să facă studii, dar capul nu l-a ajutat. Adică capacitatea lui intelectuală era extrem de limitată, nu și-a trecut examenele. Și atunci s-a calificat ca bijutier. Este bijutier câțiva ani, se duce în armată, acolo face studii de telegrafist, învață meserie de telegrafist și după perioada asta cu armata, devine spion sovietic. Este recrutat de... Rămâne în Basarabia în 40 la Cedare și devine spion sovietic. Este recrutat de informațiile militare sovietice și trimis în România pentru spionaj. Acolo are o acțiune din asta de spionaj absolut penibilă. Este prins într-un lan de porumb, de ceva de grâu, de nu știu ce. Este absolut penibilă acțiunea lui de spionaj, ceea ce arată că intelectul lui era destul de redus. Nu avea nicio capacitate și instrucția era elementară. De altfel, spionii sovietici care au trimis în perioada respectivă, sovieticii au avut întotdeauna două categorii de spioni. Unii foarte, foarte, foarte buni, care au avut o școală bună de spionaj, care de regulă erau trimiși în străinătate, da? În posturi cheie, și alții masiv, adică o acțiune din asta stahanovism de recrutare, cantitativă. Ei, el face parte din această a doua categorie, proastă de spion, proști, de proastă factură. Și e arestat în România, nu spune, din fericire, nu spune în numele real, pentru că trecutul lui comunist în timpul războiului, regiunea Antonescu executa spionul. El ar fi fost executat. Deci dă alt nume, Serghei Alexandru Nikolski, de-aia și ia condamnare pe viață pentru acțiunea asta lui. Este trimis în închisoare și e eliberat la 23 august 1944, când România întoarce armă, în mod se schimbă regimul. După perioada asta, el, având trecutul ăsta de spion sovietic și organele astea de represiune în constituire românești de securitatea funcționau sub tutelă sovietică, este numit
adjunctul șefului securității române, care ia printilie Gheorghe Pantelei Bogdarencu, și este adjunctul lui și răspunde de deținuții politici și el pune în practică. Este cel care operativ ordonează punerea în practică a reeducării acestea de detejuri. Are o carieră lungă, este anchetat în anii 60, la sfârșitul anului 60, în începutul anului 60 iese din pâinea asta de securist, deci rămâne o perioadă lungă. Spre Mazuru, a cărui carieră în 54-55 este încheiată. El rămâne până la începutul anului 60, când se schimbă garnitura serviciilor secrete românești recte ale securității și este o singură perioadă anchetat în perioada asta după epurarea grupului Pauker, pentru că fusese sub ministrul de interne Teohari Georgescu, care era parte din gruparea Pauker de care v-am vorbit și a fusese epurat. Deci o are carieră lungă. Ce vreau să spun cu aceste două cazuri de basarabeni care vă pot interesa și noastră pentru istoria Basarabiei și pentru raporturile pe care le aveau cu România, cu partea din dreapta culturii. Faptul că aceste două cazuri arată că noi ne imaginăm, cum spuneam mai devreme, că acești oameni erau niște oameni care aveau o inteligență diabolică, cum se discută în literatura despre ceea, că noi avem de-a face cu rău radical. Adică niște oameni extrem cu inteligențe diabolice. Nu este nici pe departe așa. Și cazul lui Nicolski, unul foarte redus, o să-i găsiți aici, în documentele astea, găsiți biografia extinsă, care este scrisă de mânuța lui, în care este plină de greșeli, dar adică greșeli grosiere, ce arată că avea nu doar o deficiență de formare din asta școlară, ci gândirea lui era limitată, era extrem de limitată. Deci aceste lucruri, și acest lucru e valabil și în alte sfere, dacă vorbim de exterminarea nazistă. Cunoașteți probabil cazul lui Eichmann. Și ăsta s-a scris o carte foarte frumoasă, Eichmann la Ierusalim, de Hannah Arendt. S-au făcut și filme. Da? Dacă ne concentrăm asupra acestor restaurante, cel puțin la unora dintre ei, vedem că nu sunt niște inteligențe, niște lumini, și că nu sunt niște oameni, niște lumini diabolice, așa, ci este vorba niște executanți meticuloși, niște oameni care nu-și pun întrebări, care își alungă orice tulburare de conștiință, da? Și care execută în tocmai ordine. Și cu asta ei se justifică în fața lor. Da. Deci cam asta ar fi miza intelectuală, explorarea acestor biografii și a celor implicați. Bine, dacă trecem și la victime, aceleași probleme se pun și la ei. De unde vin? Cum cedează, cum se întâmplă această spălare pe creiere, cum își revin ulterior, dacă își mai revin vreodată, și aici sunt cazuri și cazuri, și ăsta este rolul istoriei, să explice ce se întâmplă în tot acest proces, care este dinamic, nu stă pe loc. Da? Cam asta ar fi povestea. Nu înainte de a mulțumi tuturor excelenței sale, da? Lui prietenului Vitalie pentru organizare și invitație, domnului rector și domnului prodecan, inclus și tuturor rector, mă scuzați, și prietenului George Ionache, da, care este întotdeauna și data trecută a fost și ne-a însoțit aici, în acest, cum să zic așa, în acest drum greu care este povestea asta cu editarea de documente. Da? Și, bineînțeles, ultimul, dar nu ultimul rând, colegului Vlad Mitri, care a preluat o parte din această povară, care este într-adevăr o povară, să repiteți documentele noastre, care sunt atroce. Adică acesta este un experiment extrem de violent. Ca să vă imaginați așa, aici au fost niște torturi teribile, inimaginabile. Adică oamenii, ca să cedeze, să se spele pe creier, să schimbă convingerile, au fost supus la niște presiuni enorme. Aici erau niște bătăi, iar linia politică trasată de acești băieți, despre care am vorbit aici, Mazuru și Nicolski, ca să vorbim doar de co-băștinașii dumneavoastră, era să sară carnea în tavan, să moară oricât ți-ar muri, că nu contează. Ideea era ca să se imprime o conduită pedagogică, adică ceilalți să vadă ce pot să pățească dacă nu declară tot ce nu declarați, dacă nu spun toți, da, nu denunță toți și apropiații și toate actele dușmănoase la adresa regimului, sau dacă nu schimbă convingere, pentru că această
această chestiune, și cu asta închei, reeducarea, apropo de cartea lui Solzhenitsyn, care a fost menționată aici. Solzhenitsyn spune așa, că scopul sistemului de detenție al hiperagului Gulag este dublu. Exterminarea și munca forțată. La această perspectivă a lui Solzhenitsyn mai putem aduca un element. Reeducarea. Deci scopul sistemului comunist în versiunea asta represivă de tip stalinist, dar și ulterior, în forme atenuate și așa, este triplu. Exterminarea, munca forțată și reeducarea. Spre deosebire de exterminare și munca forțată, exterminarea în primă fază, apoi de munca forțată, care e folosită o perioadă și în anii 60 este, și Gulagul este demantelat, la fel și sistemul comunismului de detenție, reeducarea rămâne o activitate permanentă. Ea durează cât timp durează de regiune. De-aia, reeducarea, nu doar asta, în general este un subiect care angajează regimul comunist însuși, pentru că ea rămâne în inima sistemului. Adică schimbarea de personalitate, educarea în versiunea asta școlară, prin mass media, așa, da? Este una, și în regim de detenție rămân activități permanente, că să așa. Vă mulțumesc. Reacțiile dumneavoastră, pentru că astea sunt cele mai interesante. Adică noi vorbim între noi, dar degeaba vorbim dacă nu înțelegem ce gândiți dumneavoastră despre toate acestea. Și mai ales aici, în Gar, eu am înțeles că și eu sunt bucuros că noi suntem într-o universitate care s-a numit Anton Sergeevici Makarenko. Păi Makarenko este la originea acestei reeducări. Cei de la Pitești studiau cei implicați în reeducare la cluburile lor, unde se făceau oameni, și au fost niște școli de cadre chiar acolo la Pitești. Ei studiau poemul pedagogic pentru metoda reeducării și pentru percepția generală studiau tânăra gardă. Deci sunt plus alte broșuri de propagandă, dar să vedeți că Makarenko era aici, este indicat aici. Mulțumesc, Mircea. Ceea ce spune Mircea rezumă de fapt esența științei politicului, care începe cu în epoca modernă cu marele Thomas Hobbes, care de fapt descrie toată relația noastră. Noi, ca indivizi liberi, care putem să umblăm pe câmpuri, să facem ce vrem, nu? Să vânăm, să pescuim, să dormim, să fluierăm. Ca să trăim în societate, trebuie să ne împrumutăm, să ne dăm de libertatea noastră și astfel se creează societatea, cum spune Leviatanul, nu? Ordine. Și de fapt, toată problema societății noastre este care este acest raport între societate, acest monstru al statului, da? Așa și libertatea individuală. Și tendința, dacă observați, nu e nimic altceva, orice societate tinde să te malaxezi, să te așezi, să te pună acolo, astfel încât să funcționeze. Și noi avem, pe de o parte, această viziune romantică, că pe de o parte asta este cu diavolul poate fi văzut în două feluri. Ca Lucifer, ca înger erou de lumină care pică printr-o greșeală, dar își păstrează o anumită măreție, nu? E cel care la un moment dat a avut curaj, în ghilimele, să lupte cu Dumnezeu. Și l-ai pe cel diavol mic, ticălos de la coada cazanului, care te înțeapă acolo, te mănâncă, te roade, te macină de fiecare dată. Un fel de meșteșugar de genul acesta. Adesea noi îi prezentăm pe acești eroi, pe aceste personaje de regimului comunist, cum a fost ei propagandiștii regimului, simboluri solare, Lenin, Stalin, absolut toate personajele astea care luptau pentru dreptate. După aceea, cei care i-au combătut le-au înnegrit, dar tot le-a păstrat o dimensiune de măreție, de idei, ca o anumită idee în spate și numele acestei idei au distrus oameni. Dar, de fapt, aceste documente arată că, de fapt, noi suntem, așa cum de fapt, și știți foarte bine, Bulgakov, Mihail Bulgakov, nu Maestru și Margareta ceilalți, suntem o biată societate de această adunătură de indivizi care ne urmărim fiecare scopurile noastre meschine, nu? Așa cum la un moment dat era făceai de la acțiune ca să obții spațiu de cazare al vecinului, alte lucruri de genul acesta. Și numele un ideal de acesta mare, impunător, tu făceai ce? Tu îți făceai treaba de meseriaș, omorând pe alții, nu?
Viața asta, de fapt, o trăim fiecare. La o întreprindere unde șeful ne chinuie și ne lasă viața noastră să funcționăm, în universități unde, mă rog, și campanie electorală alege rectorul, dar nu este așa, se pun și alte lucruri, toată lumea se plânge și celelalte. Deci este, cum îi spune, de fapt, o realitate de aceasta foarte banală, care de cel mai multe ori o suportăm, nu? Când ne ducem acasă și pe la țară, bunicii noștri taie o găină, nu-i se pare nimic, e un spectacol absolut banal pentru cei care sunt obișnuiți să mănânce găina din curte, dar dacă îți duci nepotul acolo și vede că găina e cu capul tăiat, pentru acel copil este un spectacol absolut înfiorător. De fapt, asta este joaca permanentă și cumplită, că la un moment dat ajunge să ne obișnuim cu ceea ce spune banalitatea răului, un lucru de genul acesta, ajunge ca ceea ce este nenatural să ni se pară firesc. N-are nimic eroic aici, n-are nimic măreț toată povestea asta, dar în același timp este necesare aceste povești pentru că ne scutură mintea și ne clarifică cine, ce și cum suntem și ne dăm seama că ceea ce se pare că e bun, e bine, e ok, de fapt nu este absolut deloc ok și trebuie să ne trezim. Este ceea ce s-a întâmplat, de exemplu, și după 89 în România, când eram învățați în România că iubitul conducător Nicolae Ceaușescu ne face țara cea mai frumoasă și așa sunt cea mai săracă țară din Europa, nu că ne uitam peste Prut și vedeam luminile de la Capul și la noi era de întuneric și nu aveam ce mânca. Este și aici, în Republica Moldova, când atâta timp s-a învățat, nu? Că tovarășii veniți de la răsărit au făcut lucruri atât de minunate aici și de fapt cu ce preț câte milioane de moldoveni au pierit prin Siberie și prin alte lucruri de genul acesta. De aceea un exercițiu necesar și nu știu cât o să citiți cu toții cartea asta, pentru că este grea, dar în primul rând întâlnirea și aici este lucru care aveți, pentru că vă transmite o realitate care e dincolo de aceste fapte concrete, experiențe de viață. Și în acest sens, la aceste experiențe de viață, vă invit autorii, dacă aveți întrebări sau anumite lucruri, să le lămuriți legate de subiectul acesta, dar de această problema noastră de a fi în lume și raporturile acestea cu autoritatea și cu trecutul acesta nostru, cum s-ar putea rezolva. Așa că așteptăm întrebările voastre. Da. Aș putea face, mă numesc Raisa Flepovski. La moment eu locuiesc cu mama mea, care e istorie vie, are 90 de ani și îmi povestește foarte multe din ceea ce... Câte ceva am înregistrat, am zis să mai înregistrez, e lucidă, ea a fost pedagog pe vremuri și vreau să vă spun că, într-adevăr, ea vorbește foarte mult. Avem așa minute de a ședea, de a ne discuta cu dânsa. Prin ce a trecut, ea a rămas orfană în 40, a fost omorât bunelul, ea avea 6 ani, în 41, cer scuze, chiar la începutul războiului. Erau oameni înstăriți, le s-au luat pământul, le s-au luat ceea ce aveau. Bunica era fugărită unde e Chiaburoaica, adică a trecut prin niște experiențe și, într-adevăr, și dacă să vorbim despre reeducare, eu am învățat în anii 70, care au învățat în anii ăștia, pot să spun, sunt de acord sau nu cu mine, fiind la facultate pedagogică, cine nu erau profesori la economia politică, ateismul științific, comunismul științific, istoria partidului. Erau ofițeri din armata sovietică, comisari, care veneau și ne educau în felul lor, ca noi să venim în școală, să continuăm ceea ce ne-au învățat ei. De aceea noi avem ce avem acum la nivel chiar și de tineret, chiar și persoane care foști elevi, care ei au învățat ce ne-au învățat ofițerii ceia. Eu mi-amintesc foarte bine profesorul de ateism științific, da, și predau în limba rusă, evident. Și ei, da, și predau cu atâta ură, adică eu am, eu am chestiuni personale cu religia, adică eu sunt categoric și erau niște chestii și mulți, au fost
din profesori care au înțeles niște chestiuni și nu au continuat ceea ce au învățat, da, marea majoritate au continuat, da, așa ne s-a spus, înseamnă că așa este. Și asta a fost o reeducare prin anii 70 care se continuă, credeți-mă, și în prezent. Dacă sunteți de acord cu mine, eu am înțeles niște chestiuni și acum, da, noi cu domnul ne cunoaștem că am deschis un muzeu în școala în care am lucrat, am studiat istoria din raionul Cantemira localităților, făcut legătură cu persoane din București care și-au regăsit rude în istoria pe care am redactat-o și am scos-o din arhive. Adică sunt niște chestii, de aceea și la noi e destul de greu să schimbi, ce să spune, cum zice ficiorul meu. E ușor să scoți moldovanul din Moldova, dar e greu de scos Moldova din mintea moldovanului. Adică mentalitatea noastră încă cere de dorit. Și la noi e la fel de greu, să știți. Știu că am persoane... Vorba basarabenilor, la tăți ne-i greu. Dar cred că rolul și al dumneavoastră, ca oameni de cultură intelectuali, este, în primul rând, trebuie salvată această memorie pe care vine din familia dumneavoastră și ăsta e rolul nostru al istoricii, oameni cu formație din asta științifică. Și în al doilea rând, trebuie provocată în măsura în care putem, că noi istoricii lumea crede că noi suntem un fel de moașă comunală, nu suntem așa. Adică noi putem să încercăm să provocăm o discuție, un reflex, adică oamenii cu care ne întâlnim, instituțiile în care lucrăm, la întâlnirile astea publice în care suntem angajați, să provocăm o reflexie, cu o gândire asupra ceea ce s-a întâmplat. Oameni, hai să ne gândim ce am pățit noi, ce ni s-a întâmplat, ca să avem o perspectivă reală asupra societății, asupra istoriei noastre, că altfel, cum spunea dumneavoastră, nu înțelegem când intervenim și de ce lucrurile merg așa de greu, nu se schimbă, pentru că cele mai grele lucruri sunt cele din capul nostru, știți. Acolo sunt blocajele, nu în realitate. În realitate, oamenii, știți, colaborează, fac afaceri, viața merge înainte. Dar mintea este lucrul cel mai imobil de pe lume. Deci vă încurajez să intervievați sistematic pe mama și pe toți cei pe care îi găsiți, mai ales că aveți o formație, o formare științifică de istoric și știți cum să faceți. Nu sunt istoric, eu predau româna și la momentul de față predau româna vorbitorilor de rusă. E perfect. Am și ucrainene pe online, nu cred că sunteți persoana cea mai înărită. Mulțumesc pentru mărturisire. Domnul Stănescu, dacă îmi permit să intervin aici, într-adevăr, atunci când omul ajunge la anumite limite sau când este impus să facă cu totul altceva, atunci se vede în fiecare om apartenența la identitate. Iar faptul că aici, în partea stângă a rolului Puț, ne-a menționat ca popor, ca identitate, este faptul că chiar întotdeauna a fost supus, mai ales acelor rigori staliniste. Probabil că asta a fost ceea ce am menționat ca identitate. Iar la nivel, probabil, nu exista o mișcare. Iar la nivel de fiecare familie, ei și-au transmis, măi, ești așa, ești cu tare, iar asta este apartenența la identitate. Și ei, prin aceasta, să spunem noi, cu tumă, fiindcă nu avem cum să o numim noi om. Ăsta și-a menționat identitatea proprie. Vă dați seama, fiind deportați în Siberia, acolo doar numai și numai mediul rusesc. Știau asigur că revenirea, dacă va fi, ei fiindcă ei erau deportați, n-avește, adică pe totdeauna. Ei sub nicio formă nu puteau gândi că se vor întoarce. Iar în mediul respectiv, așa cum a prins la mama, așa cum a prins acasă, coacerea cozonacului, sărbătorile religioase și multe alte legate de tradiții, până și nunțile respective și-au păstrat identitatea. Asta a fost pentru noi, păstrarea noastră. Dar asta s-a făcut în momente foarte critice ale istoriei. Iată, asta este și o explicație, să zicem noi așa. Ar trebui, într-adevăr, de valorificat chestia asta și de așezat, de documenta foarte bine situația respectivă. Ca cel care a studiat foarte mult deportație, mai ales din prima și din al doilea val de deportări, e ceva care pentru noi aici și-a păstrat. Și chiar și aici a păstrat identitatea pe același aspect. În cazul în care nu ar fi existat probabil aceea, dar din contra sistemul ăsta ar fi venit mult mai lent, mai latent așa,
cu siguranță că noi toți aici am fi vorbit doar numai și numai limba rusă. Și de mult de pierdeam identitatea. Iar duritatea cu care a fost regimul totalitar stalinist pe noi, pe de o parte, poate și ne-a salvat. Pe de o parte, nu știu. Poate nu am dreptate, dar cred că asta și-a și fost. General corecție. Da, a fost o... Deci, cu totul altceva. Noi s-a manifestat. Păstrarea identității a fost pe acest criteriu. Ceea ce am menționat, ceea ce am moștenit la părinți. Și asta s-a transformat. La fel a fost și în demascările astea, pentru că dacă ei ar fi folosit o metodă mai lentă, cum de altfel s-a întâmplat în anii 60, tot în detenție, ar fi obținut rezultate mai importante. Atunci, după reeducarea, de la închisoarea de Aiud, de pildă, au fost circa 25 care au refuzat reeducarea. Ei, reeducarea asta de primă generație de care vorbim, de metodă, a fost extrem de dure, majoritatea și-au revenit. Efectul ăsta de care vorbiți dumneavoastră este identificabil și probabil că așa funcționează natura umană. Cu cât ești mai feroce în a aplica ceva, cu atât efectele sunt mai incerte. Dar dacă le aplici așa la lung, exact asta. Comuniștii sovietici, să știți că reeducarea asta în general lumea crede că este de influență sovietică. Ea este de influență sovietică. Metoda este sovietică, Makarenko este pilonul central aici, dar ea a fost aplicată de români. Mai mult decât atât, inițiativa de a o aplica a fost a românilor, nu a sovieticilor. Sovieticii, din contra, apropo de chestiunea asta, au spus așa. Uite care e treaba. Stați puțin să termin ideea. Sovieticii au spus așa, fiți atenți că noi am aplicat asta, reeducarea asta violentă, pentru o perioadă scurtă, anii 30, la Belomor Canal. Și n-a dat rezultat. Dacă veți face asta, veți genera efecte adverse și cum numeau în terminologia nu rezistența, că rezistența nu, ei erau tăvăluși. Veți crea procese psihologice, așa numai, procese psihologice artificiale. Deci ei vreau niște procese psihologice certe, adică acest homunculus numit Homo Sovieticus trebuia să apară, trebuia să-l vezi, să fie palpabil, să acționeze. Ori dacă tu erai prea feroce în aplicarea acestor tehnici educative, creai, nu se știe ce, adică niște oameni care ori erau distruși psihic, ori își reveneau foarte rapid ceea ce s-a și întâmplat. Domnul Corsu. Ați menționat faptul că aplicarea sistemului de reeducare a fost făcută de către români. Din exemplele pe care le-ați dat dumneavoastră, cei doi ajunți ai securității erau elemente alogene. Unul de origine ucraineană, iar celălalt de origine evreiască, dacă nu greșesc eu. Și tocmai înainte să deschideți acest subiect, vreau să vă întreb dacă a existat o proporție semnificativă de decidenți în acest sistem de reeducare care erau străini de poporul român. Pentru că știm că atunci când a venit puterea comunistă în România, numărul de alogeni care au venit direct la conducere a fost suficient de ridicat. Răspunsul la întrebarea noastră este cumva nu poate fi dat direct, pentru că în istorie și în explicația asta pe care o susținem noi, ca oameni care se vor de știință, nu există un efect de la A la B, în sensul că X e de origine etnică evreu, Y este șeful securității pintirie de origine ucrainean, dar altfel să știți că originea lor etnică, originea etnică este una în materie de comunism și identitatea este alta. Oamenii ăștia care au avut angajament, fie că erau spioni sovietici sau ilegaliști, ei au avut un tip complex de identitate. Deci ei au întreținut în permanență o relație, cum să zic, ambiguă din punct de vedere al atașamentului lor și al identității pe care și-o afișau. Adică ei erau, de exemplu, Nicolski, el era de origine evrească, dar el era aderent al Uniunii Sovietice, care nu era o republică evrească, iar el a lucrat pentru români. Dincolo de spionajul ăla penibil sovietic, el a lucrat numai în structurile românești. Iar, după perioada asta, Dej, care a fost foarte filosovietică, el a lucrat în niște structuri care erau foarte autohtone, în sensul că Gheorghiu Dej, acum ca să vorbim în termeni istorici mai general, Gheorghiu Dej, după moartea lui Stalin, face și grupul din jurul lui, după ce elimina așa numită aripă moscovită din partid grupul Pauker în 52, după moartea lui Stalin, el face o desprindere de Uniunea Sovietică. România, lui Gheorghiu Dej, devine o republică socialistă autonomă față de Uniunea Sovietică, o autonomie treptată, a fost o autonomie foarte inteligentă și care este studiată în istoriografia de specialitate. În ce sens?
Pe de o parte, românii au fost cei mai prosovietici din lagărul comunist, de aia demascarea grupului Tito, trădător, așa numitul grupul trădător al criminalului Tito, s-a produs de la București, de către Gheorghe Udeș. Mai mult decât atât, intervenția din Ungaria, unde toate rețelele sovietice au căzut din Ungaria, odată cu Revoluția din 56, cei care au fost cei mai implicați au fost românii. Primii care au strâns informații au fost doi oameni acolo, unde din Ministerul Externe a fost Aurel Molnășan și al doilea Walter Roman. Cei care au strâns informații primii pentru sovietici au fost români. Deci au lucrat foarte inteligent. Grupul deja a lucrat foarte inteligent, care stăpânea partidul, care controla banii. Pe de o parte au fost foarte pro-sovietici, pe de altă parte a fost o mișcare paralelă în care ei și-au creat un spațiu de autonomie. Toate cu moartea Polistani, ei și-au construit o autonomie pe care treptat au extins-o, iar în 58 cu Khrushchev au reușit să scoată pe sovietici din țară. Da, i-au amețit, i-au dus pe la vânători, le-au spus că noi nu avem graniță cu sovieticii, că oricum trupele din Austria trebuiau retrase și să nu se oprească în România să se ducă mai încolo și așa. Și această evoluție a culminat cu așa numita declarație din aprilie 1964, în care Dej și-a afirmat o politică externă autonomă. Aici chiar independent a fost, care a fost lărgită ulterior de Stalin. Care a fost lărgită ulterior de Ceaușescu. Ceaușescu vine pe acest filon. Deci aici este o discuție. În ansamblul securității, circa 25% erau de alte origini etnice. Dar vorbim de aparatul central, 25%. Restul erau români, toți. De origine etnică, dacă e să luăm cu origine etnică. Dar ei funcționau într-un dispozitiv. Securitatea nu era autonomă. Securitatea punea în practică aceste ordine care veneau de la birou politic și secretar în speță, secretariatul partidului, unde aici Dej era pilonul central și Dej nu a avut nicio altă origine etnică, dacă e să o luăm așa, decât aia de un ceferiți strău. Dacă mai sunt întrebări, poftim? Aș face și o completare aici, Mircea, domnule consul, apropo de întrebarea asta și de afirmația anterioară a lui Mircea. Eu am niște dubii, dar rămân la nivelul acesta și cercetări viitoare noastre sau ale altora să sperăm că vor lămuri. Eu personal, pornind și de la ce ai afirmat cu intervenția sovieticilor care a atras atenția, vedeți cum aplicați povestea asta, că prea dur și prea rapid nu dă rezultatele de care avem nevoie, m-am întrebat și eu mult timp de ce și cui folosea treaba asta. Deci să reluăm puțin. 3 ani de zile, 2 ani și ceva, o chestiune foarte concentrată într-un loc și apoi un pic extins asupra unui număr de 1000 și ceva de tineri, deci nu câteva zeci, cam toți de o calitate foarte ridicată. Gândiți-vă numai la nivelul studențimii din acea perioadă. Așa, ce elită reprezenta, plus alte experiențe ale lor. Cine avea nevoie de treaba asta? Pentru că ce s-a întâmplat aici a îmbrăcat formele unui genocid. Apropo de chestiunea etnică, sunt foști deținuți și în Pitești și în alte părți care povestesc cum câte un comandant de închisoare, supraviețuitor de la Auschwitz, le reproșa lor deținuților că din cauza voastră, fasciștilor, am ajuns eu acolo. Ceea ce sigur că era fals, că era din Ardeal și deportat de ungur, dar vorbim ideologic. Niște lucruri s-au întâmplat. Cred că tu ai avut în primul rând să spui apropo de români, în sensul că nu sovietici în mod direct, nu la inițiativa lor, nu la comanda lor, nu la controlul lor. Chiar consilierii sovietici le-au spus așa, noi nu vă încurajăm, am făcut chestia asta și am dat tix. Voi dacă vreți să o faceți, faceți-o, noi ne uităm. De altfel, sovietici făceau în țările astea, în țările din Uniunea Sovietică, de Republicile Unionale. Erau ceva care vreau să-l studieze, îl aplicau acolo. Și pe urmă, dacă povestea era funcțională, o translau la centru. Iar ăștia, apropo de consilierii sovietici, se spune, România, colonie sovietică, da, era într-adevăr, adică și consilierii sovietici și România era împânzită în perioada asta a reducării de consilieri, care unii erau la internă, la securitate, alții erau la cultură, la
la Sovrom. Păi de la Sovrom, din economie, erau niște spoliatori, niște jefuitori, iar ordinele lor erau sfinte. La fel erau cei de la propagandă, la agitprop, de la cultură, de la sectoarele astea. De la propagandă, de la cultură, aici erau feroci. În schimb, cei de la securitate erau cei mai liniștiți. Asta o să vi se pare paradoxal. Securiștii trimiși de la centru erau în general liniștiți. Unii au fost niște consilieri și ăștia sunt descriși de către responsabilii regiunii implicați în organe. E vorba de spionajul extern românesc și securitate. Consilierii sovietici sunt descriși. Și în momentul în care existau probleme, erau preintervenționiști, li se făceau sesizări. Ăștia din securitatea noastră, românească, făceau sesizări la partid și spuneau, trimiteți-l pe ăsta acasă. Și erau trimiși acasă. În general, erau foarte liniștiți ăștia, nu erau. Le dădeau sfaturi, le spuneau cum să reprime, le făceau tabloul Macarencu cu reeducarea, le spuneau cum să obțină informații, cum făceau directive de represiune în penitenciare sau de scoatere de informații, le spuneau, erau consilieri tehnici în materie de represiune și de lucrurile astea care țineau de organe. Dar nu erau extrem de intervenționiști. Nu erau și nu îi ofensau pe așa numiți români din aparatul securității, spre deosebire de alți consilieri. Deci acest lucru trebuie luat în considerare. Și la fel s-a întâmplat și în reeducație. Mai mult, i-au deconsiliat pe români să facă chestia asta. Ceea ce românii au făcut-o pentru că comunismul în România, când a venit la putere, era nimeni. Erau câteva mii de comuniști. Era o sectă mai mult sau mai puțin fanatică aceasta, care era o adunătură de diversi oameni. Unii, într-adevăr, erau în conflict de generații cu părinții, erau din teritorii din astea smulse României, adică alipite României după Marea Unire, și care aveau probleme de acomodare de identitate. Gândiți-vă că oamenii ăștia erau, în general, tineri și erau în învățământ și au avut mari probleme de adaptare. Această adaptare socială la România mare de după 1918 a fost foarte dificilă pentru teritoriile astea. Vorbim de ardeleni, de minoritari unguri, evrei, basarabeni, ucraineni din teritoriile astea. Foarte dificil s-au adaptat, iar unii, ca modalitate de protest, au evoluat către acest radical. Care era radicalismul de pe piață atunci? Păi, radicalismul din perioada asta, singurul radicalism era farul Revoluției Sovietice, bolșevice, era singurul radicalism pe piață. La fel ne întrebăm și acum, de ce jihadismul atrage în lumea musulmană? Păi singurul radicalism pe piață, alt de radicalism nu există, decât ăla musulman. Da? Iar ăștia care sunt în conflict de generații, care au un protest social, care au diverse nemulțumiri psihologice, sociale, da? Ei se îndreaptă către aceste rațiuni și ăsta va exista întotdeauna, indiferent de regiune. Gândirea noastră întotdeauna este duală. Deci, oricât am încercat să fim, ne gândim întotdeauna simplu, computațional. Și dacă observați, de exemplu, este pro-Occident, pro-Rusia, de exemplu, este un caz tipic de genul ăsta. Și se gândește multe ori în România, de exemplu, de ce sunt atâți admiratori pro-Putin. Și te uiți la mulți că aia care sunt pro-Putin, majoritatea sunt oameni care au o anumită problemă de personalitate. Nu se integrează în grup, nu se înțeleg cu tare și atunci asumând atitudinea asta, cum îi spune, ei se diferențiază. E întotdeauna nevoia de a te evidenția, de a fi altfel, de a fi în opoziție cu ceva. Și adopți, chiar dacă nu crezi, aproape lucrul acesta, o poziție de genul acesta. Deci lucrurile sunt foarte interesante din perspectiva asta și la un moment dat noi avem, de exemplu, foarte mulți studenți la istorie, ca și aici, vin pe subiecte de ce, că mă interesează istoria. După aia, când vezi ce citesc de fapt, și vin la facultate să-și confirme obsesiile și lucrurile lor, ce citesc pe acolo, se uită la profesor și spun, dar nu e adevărat, sau nu crede ce spune. Și e adevărată muncă să-i transform, să discuți, să-i lămurești. Și este foarte greu lucrul acesta. Da. Da, e foarte... Dar să reeduci. Da, într-un fel, noi, profesorii, suntem reeducatori, într-un fel, lucrul ăsta, dar asta este problema. Legat de identitate etnică, mai degrabă era vorba despre o altă identitate, una pretins cosmopolită, comunistă, cei care făceau parte din această gașcă mică de comuniști, ei cu adevărat vedeau în asta.
era observat că, spre exemplu, Nikolski era mai tolerant față de cei din mișcare legionare decât români din securitate, care îl acuză pe Nikolski și pe Teohar Georgescu despre aceea că, uite, datorită lor au fost eliberați de multe ori legionari. Un evreu este tolerant, eliberează legionari. Bine, el a fost acuzat. Realitatea a fost totul altceva. A fost o altă metodă de a aborda problema. Adică îi controlăm prin informatori. Da. Prin frații Vasile Moldeanu, etc. Da. Dar până la urmă, lucrul ăsta este doveditor în acest sens. Un evreu este foarte tolerant, pentru el contează etnia, pentru el contează cauza, scopul lui final, pentru a decapita mișcarea regională din România. Și face tot posibil, abordând flexibil situația, să facă acest lucru. Pe când cei din securitate procedează altfel. Aici cumva este legat și de această luptă între grupările Dej-Aucher, dar oricum abordările sunt diferite. Spre exemplu, cei de securitate, Stupineanu și alții, merg pe o abordare inflexibilă, categorică. Cei din jurul lui Teohar Georgescu sunt foarte flexibili în acest sens, doresc să controleze mișcarea și încet cu încet să o aducă la paralizie. Și obțin așa am înțeles cele citite, da. Poftiți? Vă rog. Ar fi păcat să încheiem această prezentare fără să pomenim despre un cahulean care a trecut nemijlocit prin închisori, care tot începem. Pentru că ați pornit această prezentare cu acești doi basarabeni, adică nu că m-aș simți ofensată, dar ar fi bine de pomenit aici despre Andrei Ciurunga, cahulean, care a trecut prin închisorile de la Gilava, de la Canal. Cred că... Și la fel de Valeriu Gafencu, care este mort la Târgu Ocna, în perioada asta, reducerea asta de tipii texti a fost pusă în practică în 5 închisori și un lagăr. Între aceste 5 închisori a fost și închisoarea de la Târgu Ocna, unde am oprit Valeriu Gafencu, care este fratele unionistului Gafencu, cel care e mort în Gilava în 42, fiul. Și am zis fratele, fiul. Și el este o victimă a acestor educări. A trecut și prin Pitești. A ajuns la Târgu Ocna și acolo. A murit de bolnav de plămâni. Din pricina bătăilor și torturilor din reducările astea, din astea, și al efectelor care s-au și fiind închis din 41, el deja făcea de 11 ani pușcărie față de anul din 48 de ani. Și mai sunt și alți basarabeni ale căror figuri ne propunem să le ilustrăm aici. Dar Valeriu Gafencu este o figură... El este acum memoria lui este foarte bine ținută în România. Sunt grupurile astea, cum să zic așa, care sunt datoare față de memoria deținuților politici, îl afișează foarte mult, scot în față. Discuția asta se numește discuția despre Sfinții Închisori. Și ele sunt una dintre figurile centrale acestui discurs de memorial care valorizează această suferință a victimelor din închisori. Sigur. Și Robert Cahulean, evident, care era și un poet, e un poet mare, în detenție, Ciurunga. Un poet mare de detenție. Robert Eisenbraun, la origine. Da. Și eu câteva cuvinte. Mă numesc Valentina Țeporbei și părinții și unchiul meu sunt din raionul original, raionul Cantemir, satul Cârpești. N-am să vorbesc despre mine că sunt născut în ziua morții dictatorului, dar nu m-au scris în ziua dictatorului să-mi fac sărbări. Dar vreau să vorbesc despre unchiul meu, publicist și prozator, poate ați auzit de Vasile Țeporbei, care a scris câteva monografie, Mitul la Dor de Basarabia, Iubim Basarabia. Și vreau să vă spun că acum când noi avem accesul, fiind student în anii 68, 73, la Universitatea Pedagogică din Bălți,
Noi nu avem acces la așa literatură. Acum, când tineretul are acces, când există internetul, poți să găsești pe Google, pe unde vrei, asta. Vreau să vă spun că acum, nu știu cum, parcă înflorește din cultura, una, înflorește ura asta față de cei care au suferit. Păi, Vasile Țepordei a stat 14 ani, fiind condamnat la 25 de ani de închisoare, a executat 14 ani și a fost eliberat. La vârsta de 95 de ani a decedat în București și ei, nu de asta că îl cunosc personal, m-am întâlnit la Chișinău, dar curiozitate din faptul prin câte a trecut, cum săvârșea în închisori slujbe de... Nu-i interesează. A fost judecat la Constanța. Bine, cartea noastră, am înțeles, îmi pare foarte rău și regret că n-am avut acces la primele 2 volume. Facem să vă pare bine. Să fac, și să le citim cu soțul pe toate 3 împreună, dar poate e puțin mai filozofică, mai grea, reeducarea, am înțeles că e mai pedagogică, dacă ați luat și din Macarenco. La prozatorul Vasile Țepordei sunt povestiri din viață așa trăite. Tata meu nu a putut fi scriitor, deși avea 2 clase românești și una rusească, pentru faptul că nu a vrut să fie președinte la Sovietul Sătesc în satul Cârpești, a fost deportat în Siberia cu 6 copii mici, unul din gemeni care a murit pe drum și l-a aruncat pe geamul trenului, eu fiind născut acolo și o soră mai mare născut acolo. Păi, cum pe mine mă indignează faptul că profesori de istorie, bibliotecari, sunt așezați, adică fără... Și ei vorbesc cu dragoste și cu foarte mare respect față de dictatorul Putin, care nu mai rece, mai genocid ca Stalin, care a fost. Și nu înțeleg. Nu înțeleg. Iată, nu înțeleg lucrurile. Eu ies și vorbesc în mod deschis. Căutam o carte care a fost recent publicată și bibliotecara s-a uitat așa la mine cu... Am înțeles expresia feței ei că ea e împotrivă și dar ce aveți cu Putin? Păi, dragă, nu vezi câți copii mor? Da, ce se întâmplă? Și ea lucrează pentru copii în orașul Copil. Să nu mai vorbesc că trec, noi venim de la țară, de la sat, la 10 km, pe lângă un aviz scris numai în limba rusă. Păi în ce? Atunci era dictatura, dar acum cine i-a pus semnătura unde scrie reparația bijuteriilor din aur? Patronul e rus. Numai patronul rus, da, dar cine i-a semnat? Cine a... Deci încă avem foarte mulți ani, noi nu o să mai de luptat, de muncit, de... Eu mă adresez la profesoare de istorie care nu e specialistă din sat și zic că eu vin, vreau să le povestesc copiilor prin ce amintire am eu, că tata ne povestea cu ușa închisă. Direcția învățământ a plecat. Și a plecat domnul Baban, da. Și ea nici să nu vrea să audă, nici să nu mă vadă. Noi facem o monografie, un grup de săteni foarte restrâns, că toate satele au monografie. Și fosta secretară de la școală care a primit-o la lucru, a zis, dacă vă apropieți pe teritoriul să fotografiem, că acolo a fost prima grădiniță a satului și asta e interesant să vadă copiii. Ea zice, eu chem poliția, dacă veniți să fotografiați un loc, van, noi nu o să-i fotografiem casa ei. Să povestim, iată, aici a fost prima grădiniță, unde a umblat și copilul nostru. Stau și mă întreb, unde mergem? Ce facem? Doamna Cum Valentina, să ajutăm? Eu sunt mai optimistă un pic, doamna Valentina. Dacă fiecare la locul lui de muncă o spun adevărul, eu cunosc așa profesori că sunt regretați. Domnul Mihai Brat, profesor de matematică, domnul Constantin Reapțov, 5 minute de recreație, da, domnul Curjos care e alăturea, domnul Raru, profesori de chimie, de limbă și literatură română, dar 3 minute, dar 5 minute și le puneau accent la copii pe adevăr. Cine suntem? Dar să găsă câte unul
și la noi, la activități. Dar noi am trăit cruș. Da, am trăit, dar cum am trăit? Pentru o combaină de secerat de 3 rac, trebuie să dăm tot grâul țării Moldova. Vă puneți, dacă luau poama de la noi cu 8 copeici, cum erau la sovietici, și îmbutiliau vinul și îl făceau cu 5, cu 10 rubli, de atunci era ceva însemnat. Așa că dacă fiecare o să fim mai exigenți, mai cunosc profesori la care elevii sunt mulți doctori în știință, sunt rectori, actualul rector, care i-au învățat alte obiecte, dar le-au spus și viața, purul adevăr din viață, nu acei care ne-au învățat pe noi, dar care o mai știem de la părinți, de la... Avem socrul meu regretat, spune, sunt foarte emotivă, zice, mai bine biruiau nemții, că erau gospodari cinstiți și asta, decât sovieticii ăștia. Am trăit, da, am trăit perioade și poate mai puțin și dificile și cu rușii, asta, dar nici la un post de conducere nu era un moldovean, toate că nu sunt toți descreierați. Mai 3 de secretari era moldovean. Da. Rus sau ucrainian. Dar și al 3-lea secretar răspundea de ideologie, de bibliotecari și de învățători. Noi vă mulțumim foarte mult. Am primit o lecție foarte utilă, să o transmitem și la copiii noștri și la nepoți. Noi de altfel avem aceleași probleme, să știți că această dificultate de a transmite memoria de la generația veche, cum sunteți noastră, la generația nouă, este complicată, mai ales în condițiile de astăzi cu globalizarea care ne afectează pe toți. Acum știu că dumneavoastră sunteți foarte implicați, dumneavoastră doriți integrarea în Europa, în structurile astea europene, ceea ce e firesc, e de dorit, e de dorit, dar asta nu va aduce doar efecte benefice, asta va aduce și efecte negative. Asta nu ne încurajează, să știți. Asta încurajează mai degrabă, și aici o spun ceva brutal, mai degrabă pe agenții amneziei. Pentru că o să ni se spună la toți, o să vi se spune dumneavoastră și nouă ni s-a spus, și ai mai lăsați-ne cu chestiile astea cu trecut. Și istoria asta nu mai are nicio importanță, sunt chestii vechi, fumate. Hai să ne ocupăm de prezent, să facem o țară frumoasă, prosperă, care merge pe culmile dezvoltării și la. Deci globalizarea asta nu este neapărat un aliat al celor care își propun să mențină memoria victimelor la unul ca și nici măcar a celor care vor să înțeleagă, să explice ce s-a petrecut, pentru că vor trece în fața alte subiecte. De exemplu, la Uniunea Europeană sunt subiecte de genul ăsta, cooperări interregionale, cu ce se întâmplă cu programele structurale, cu să vezi cu chestiile astea, adică cercetarea asta, afacerile sunt în primul plan. Cercetarea, lucrurile astea inovative, mai ales pentru state mici ca România, nu sunt, să știți, nu sunt pe agenda și nu vor avea. Pare rău că vă spun lucrurile astea, dar lucrurile sunt complexe. Și la noi avem, de fapt, și ăsta e scopul întâlnirii noastre cu dumneavoastră, noi avem cam aceleași probleme. Indiferent că prutul ăsta desparte două maluri. Noi suntem aceiași oameni ieșiți din același univers totalitar, da? Suntem mai protejați. Este avantajul nostru și noi putem vorbi mai liber despre niște lucruri pe care dumneavoastră nu puteți să le că sunteți cu ocupantul, cu asta aici. Acum, da, nici nu ni s-a permis lucrul acesta. A fost ferit tot. Eu aș vrea să vă spun că a vorbit doamna de la Catever, da? Că au fost profesori, da? Au fost profesori. Eu am învățat la Bălți. Bălții, oarecum, era mai ferit de chestiunile acestea. Chișinău, studențimea, a început să părtiseze după anii 68, după congresul scriitorilor, când s-a cerut trecere la grafie latină și s-a tornicerea în limba română. S-au început represii, studenții au fost exmatriculați. Noi eram mai feriți acolo. Dar vreau să vă spun de contingentul de profesori care l-am avut acolo.
Cel mai aprig era secretarul de partid, era unul Amercicu, Alexandru. El era omul Moscovei acolo. Când am dat examene de abituriență la istorie, aici, în acolo am avut un profesor extraordinar de bun, Dumnezeu să-l ierte, este Foglu, Dumitru. Da, care ne-a învățat istoria și avem o bază foarte puternică la istorie. La examen de intrare acolo, noi eram 11 spre un loc și cam târziu am intrat în examen și mi-au căzut marșul triumfal al puterii sovietice și tezele din aprilie ale lui Lenin. Am vorbit tot ce am știut acolo și dumnealor m-au întrerupt. Eu îi rog să dea voie să vorbesc până am să spun totul. Parcă îi văd în fața ochilor unul Marșalkovski și unul Cazacu. Unul era moldovean de-al nostru, dar Marșalkovski nu era moldovean. Și nu că ei să-mi pună nota 4, zic eu nu vreau 4, eu vreau 5. Atunci ne învoiem așa. Noi îți acordăm 10 întrebări. Dacă le răspunzi pe toate, ai să primești nota 5. Și eu am fost de acord. Mă închipuiți, am răspuns la toate întrebările, în afară de ultima. M-au întrebat când a fost încreștinată Rusia. Știam de cine a fost încreștinată, unde, cum. Și am spus un an mai mic. Am spus vreo 800 și ceva, dar el e 988. A fost. Ei, în fine, s-a trecut, totuși mi-au pus ei 4, am fost de acord, m-au întrebat, știi franceză, dar aici la Capul am avut o profesoară de limba franceză, evreică, nu evreică, bistrițcă, o doamnă Abramovna, care ne-a predat foarte bine franceză și mi-a pus bază bună aici. Ei, s-a întâmplat așa că am trecut cu succes examenele, dar vreau să vă vorbesc despre profesorii noștri. La istoria partidului ne-a învățat un evreu, Roșcovan. La primul examen, în sesiunea de iarnă, iar mi-au căzut tezele din aprilie ale lui Lenin. Și am vorbit. Și dumnealui vrea să rugesc anume în centru aici, unde a descoperit Lenin sovietile. Acolo, în tezele din aprilie, le-a descoperit sovietici. Puterea sovietică și sovietile ca organ de conducere pentru țară. Și mi-au pus nota 4, dar eu intrasem în primul examen și după aceea m-am dus întrebările mele. Colegii, două grupe, erau 70 ceva de studenți, m-am dus la film, dar puneau nota cu litere, scrie acolo în paranteze, bine. Seara, tot așa târziu, cred că printre ultimii studenți care susțineau examenul, vine o colegă de-a mea și îmi spune, Ivan Vas, tu te cheamă Roșcovan, dar ești matriculă. Mă duc acolo și dumnealui îmi ia matricula și mai pune o literă înainte, scrie litera F. Adică foarte bine. Iată, acesta a fost primul examen la Bălți cu nota foarte bine. Și am terminat facultatea cu un singur 4. La literatura veche. O notă pusă din principiu. Ne-a dus de mai multe ori să susținem examenul acesta și domnul botezatul Ion, ei nu vreți voi 5, să-l mai citiți pe Alexandru Piru, să-l mai citiți, să mai vedeți voi ce e acolo. Iată, acesta a fost primul 4. La psihologie ne-a învățat un evreu. La istorie, la literatură universal ne-a învățat un rus, un oarecare Ranga, dar cred că tot evreu era. La literatură, la istoria Moldovei,
vă dați seama, am învățat pe un conspect care intra într-un caiet de 2 copii pe vremea aceea, care avea 12 foi. Asta era toată istoria Moldovei și ne-a învățat unul Schulzman, tot evreu. Dar cartea de istorie a partidului avea 1000 de pagini. Și cartea de comunism științific tot 1000 de pagini. Și iată, le citeam pe toate. Datorită memoriei am trecut prin toate acestea. Dar am să mai revin încă la un factor. Am avut un profesor Senic, Valeriu Borisovici. Un profesor, dar nu de nota 10, excepțional, care ne-a infiltrat nouă ideea românismului în suflet și până în carne. Dumnealui spune așa, conspectul meu este pentru nota 5 și trebuie să-l însușiți mot-a-mot, virgulă, virgulă, devis în devis. Ca după absolvirea facultății, peste mai mulți ani, când s-a început lupta pentru eliberare națională, el să candideze împreună cu socialiștii și s-a dovedit a fi antinațional. Vă dați seama cum era, antinațional. Eu am vrut să adresez întrebarea aceasta, adică cum a fost exportat calapodul acesta sovietic de reeducare a populației prin exterminare, prin lagăre de muncă forțată, prin foamete, El a fost exportat de România, de la Moscova. Încă Petru I, Marele Petru I, elaborase planul de cucerire a lumii întregi. Acest plan l-am găsit divulgat în ziarul Literatură și Arta a regretatului Costică Tănase, planul Ecaterinei a II. Acest plan l-a urzit și Stalin. Și acest plan vrea să-l dezvolte acum, da, ieri a vorbit domnul Zelinski și a spus că dacă Ucraina cade, înseamnă că se vor deschide porțile iadului celui de-al 3-lea război mondial. În satul nostru, Adrușul de Jos, în 1940, din 46-47, eu am o verișoară care este una dintre primele persoane ale satului nostru care a absolvit școala aceasta a lui Makarenko, de pe vremea aceea. Makarenko tot a fost trimis în România pentru dar și copiii educa Makarenko, pe acești toți vagabonzii și toți bandiții de pe străzi. Am întrebat de cine educăm noi. Păi da. Floarea societății. Asta și iată, în 1947 s-a născut verișoara mea pe numele Ecaterina Raru. Noi spuneam Tincuța și ea avea o casă, mă rog, mică, ocupată moștenită de la Bunelul Petru și era în Albie, era copil de piept și era un cui pus la grindă și acesta era leagănul ei. Și mătușa noastră, Mărița, a uitat să pună manivelă la ușă, că flămânzii dădeau busul în casă. Și s-a dus cu cobilița la apă. Și în momentul acesta intră flămânzii, un oarecare copil al lui Toader Nica, că ei toți au murit, au fost unciucuri de familii de acestea de Toader, Vasile, Gheorghe, Grigore, Nica, toți au murit de foame. Și au intrat acolo cu sora lui. Au intrat și căutau de mâncare. Au bășbăit pe colo, pe dincolo. N-au găsit nimic. Atunci au hotărât să-și face copilul acesta, să-l iei și să-l sacrifice. Da. Și la un moment de răspântie, el a ridicat Rogojina cu țorișoară care era, și acolo era scos o turtă.
cum îi spuneau mamele noastre, lichii. La Crăciun făceau părinții, mamele noastre niște turte, cu furculița îi făcea cruce în 4 locuri și punea pe dânsele tot, dădea de comandă. Și ei s-au mulțumit cu turta aceasta și a rămas fetița în viață și astăzi locuiește în Cahul, are 77 de ani și își amintește de aceasta, lucrul acesta pe care l-a povestit sora băiatului câțiva ani mai târziu, nu mulți ani mai târziu, erau să facă acest păcat. Și ca să termin să nu fiu prea întins, soția mea s-a născut în Bureatia, satul Narân, raionul Zaingraev. Da, și vă dați seama, li s-a luat absolut totul. Știu pe perechi de boi, 2 perechi de cai, butoaie, absolut tot și i-au deportat tocmai în Bureatia. E păcat că noi n-am luat fotografii, deși avem fotografii mari cu toată familia care erau acolo. Peste 20 de ani după ce nu erau încă reabilitați. S-au întors la locul de pașnic, dar nu le-au dat voie, nu le-au dat casa lor, pentru că anterior puterea sovietică organizase acolo șofet sătesc, organizase fabricăți, depozit, pe urmă casa au demolat-o și peste 20 de ani socrul meu, la vârsta poate mai mică decât a mea astăzi, era paznic la găinăria colhozului, care ea era în curtea, în bătătura casei lui, din care rămăseseră numai un acud uriaș și un beci românesc cărămiduit. Și iată, el, vă dați seama ce gândea atunci când stătea și păzea găinile colhozului în bătătura săistică, foarte tragic. Scuze, se face o întrebare. Da. Scuze. Dar cărțile, sunt cu oameni care întreabă, cărțile sunt cu vânzare sau pentru care se de cu cărțile? Da, mă scuzați, eu în 1999 am avut un infarct și din cauza aceasta mă copleșesc emoțiile în cazul acesta, da? Eu mai bine scriu. Vă mulțumim! Vă mulțumim pentru narațiunile dumneavoastră, pentru explicații. Și noi vă mulțumim. Este foarte important și o să revenim cu un eveniment în acest sens. Subliniem că doamna Valentina Țepordăie Raru este nepoata preotului Vasile Țepordăie. Noi toți știm cine a fost Vasile Țepordăie, în ce calvar a trecut familia respectivă. Noi revenim la subiectul ăsta. Vă dorim sănătate și dumneavoastră și domnului Raru. Dar acum să revenim la subiectul nostru. Întrebarea este foarte una bună. Deci noi am stabilit împreună cu Mircea Stănescu și cu Vladimir Ciupe, sper să fie de acord, ca aceste volume să meargă la biblioteci. Deci, publice, dar și la muzeu, bineînțeles. Și muzeul are bibliotecă. Dar, în același timp, vrem ca ele să ajungă la Biblioteca Publică Andrei Cirunga, doamna Caraman este prezentă aici, așteaptă un autograf, și la licee, colegii, universitate, bineînțeles, la Cabinetul de Istorie, și la volume. Eu îmi donez, dar nu că-l cumpăr după aceea. Deci, nu este vânzare. Da? Vreți un volum? Vrem și